Ei iau, pentru 360 frăția, mereu un top se știe. Ne dăm la o parte, continuăm să luptăm. Ține-te frate la o parte, nu ne dăm, suntem în top și acolo să rămânem. Promit că ajunge sus și lăsăm urme în spate. Am pus arma și am tras, am luat-o după tine și după am plecat. Continui să joc, continui să lupt, nu mă dau la o parte și nu am să fug. 360 frăția, lumea să ne știe. Bine ați venit să vă predăm șmecherie. Fiți atenți aici că nu ne dăm la o parte, le facem frumos zi și noapte, liderul în față, echipa în spate. A pus arma și am tras noi frate, se știe că o să o facem mereu. 360 frăția, la bine și la greu. Hau! Aha, 360 frăția, topul e pentru noi, să știe toată lumea. E frate pentru frate cu arma în spate, yeah. E frate pentru frate cu arma în spate. Frăția niciodată nu se dă la o parte. Am venit să luptăm și să câștigăm. Promit că după voi tot o să luăm și șeful în spate, echipa după noi. Bine ați venit cu noi, o să facem război, tărăboi, ce vreți voi, nu ne dăm la o parte. Arma pe noi, am tras, am plecat frate, știi că ieșim învingători. Nu ne pasă de ce zic alții, sunt doar mâncători. 360 frăție, să știe lumea, noi o să fim de acum pentru totdeauna, yeah. 360 frăția, topul e al nostru, yeah.